Aur construcții. este pe departe cea mai mare surpriză a alegerilor de duminică. N-am văzut în campanie vorbindu-se prea mult de acest partid și n-am văzut să fie luat în considerare foarte mult de ceilalți competitori politici. Aici sunt două chestiuni foarte simple. În primul rând, Aur în niciun caz nu și-a bazat campania pe televiziune. Să ne uităm, de exemplu, la faptul că alte partide mici, unele tot cu discurs mai degrabă antisistem, unele cu discurs mai național, mai naționalist, nu vreau să intrăm în etichete de genul ăsta, putem să facem o discuție separată pe așa ceva. De exemplu, PPUSL, care a avut în anumite zone de mass media o expunere destul de bună, dar n-a avut aproape nimic ca rezultat electoral totuși. În timp ce Aur n-a apărut deloc la televizor A fost doar și pe a online. avut... Asta e cu tot altă discuție. Vedeți că pe online, online nu presupune un public activ, un public care te caută, nu un public care primește informația aceea pur și simplu, în funcție de ce fac realizatorii de programe. Dar ca să cauți Aur, trebuie să știi de el. Adică ideea cu, bun, te-ai uitat și te-au convins într-un fel sau altul, dar tu l-ai căutat ca să ajungi la clipul respectiv sau la pagina aceea de Facebook. Sau...